Doamne, nu mă pedepsi cu mânia Ta, nu mă mustra cu urgia Ta. Ai milă de mine, Doamne, căci mă ofilesc. Vindecă-mă, Doamne, căci îmi tremură oasele, sufletul mi-e îngrozit de tot. Și Tu, Doamne, până când vei zăbovi să Te înduri de mine? Întoarce-te, Doamne, izbăvește-mi sufletul, mântuiește-mă pentru îndurarea Ta, căci cel ce moare nu-și mai aduce aminte de Tine și cine Te va lăuda în locuința morților? Nu mai pot gemând. În fiecare noapte îmi stropesc așternutul și îmi scald patul în lacrimi. Mi s-a subt fața de întristare și am bătrânit din pricina tuturor celor ce mă prigonesc. Depărtați-vă de la mine toți cei ce faceți răul, căci Domnul a auzit glasul plângerii mele, Domnul îmi ascultă cererile și Domnul îmi primește rugăciunea. Toți vrăjmașii mei vor fi acoperiți de rușine și cuprinși de spaimă într-o clipă vor da înapoi, acoperiți de rușine. Amin. Reocupați locurile. Am primit textul acesta, înțeleg că e dintr-o programare pe care o aveți luna aceasta sau în perioada asta, un text delicat. Textul ăsta mi-a dat de gândit și mă gândesc și gândiți-vă și dumneavoastră cum anumite mișcări își extrag tot felul de învățături care sunt parțiale. Mă gândesc cum ar predica anumite învățături Biblia dacă ar lua-o de la un capăt la altul. Dacă ar trebui să predici de la Geneza la Apocalipsa, prin toate textele astea, uite că dai de un Psalm 6, ce te faci? Ce te faci? Nu-s tot cuvintele lui Dumnezeu? Noi așa credem. Eu, de fiecare dată când văd frați, oamenii lui Dumnezeu care nu s-au învățat cu minimul bun simț încât să nu facă diferențieri, Vechiul Testament, o ladă de vechituri pe care o aruncăm la gunoiul istoriei și avem numai Noul Testament, mi se pare grozav faptul că repetăm anumite greșeli care au mai fost de-a lungul istoriei bisericii, nu-i așa? Ne aducem aminte de un Marcion care a zis pe vremea lui că există un Dumnezeu al Vechiului Testament și avem noi acum un alt Dumnezeu al Noului Testament. O fi fost un Dumnezeu mai aspru pe vremuri, acum e un Dumnezeu mai bun și un Dumnezeu mai cu dragoste. Nu așa se fac lucrurile. Nu așa se fac lucrurile. Să știți că și noi, frații mei și surorile mele, facem parte din legământul lui Avram. Suntem moștenitori împreună cu toți cei sfinți în legământul acela lui Avram. Așteptăm și noi, cum au așteptat toți sfinții, și Avram, și David, și Moise, o cetate cu temelii tari care vine de la Dumnezeu. O cetate pe care o vor moșteni toți copiii lui Dumnezeu care au crezut, au avut credința dată sfinților odată pentru totdeauna. Oamenii lui Dumnezeu. Sigur că există nuanțe între felul cum a lucrat Dumnezeu în anumite etape ale istoriei și cum lucrează cu biserica lui astăzi. Dar asta nu ne face să-L despărțim pe Dumnezeu în două. El, conform Evrei 13:8, este același ieri și astăzi și în veac. Slăvit să-i fie numele. De aceea să încadrăm și lucrurile astea din Psalmul 6, care e un psalm al penitenței, un psalm al pocăinței, printre alți psalmi, în planul lui Dumnezeu. Să știți că e adevărat că unii psalmi creează, adică cartea psalmilor în general, creează o tulburare, așa, dacă ești sincer cu tine și cu ceea ce înțelegi, sunt tot felul de nuanțe aici. Zicea cineva, de exemplu, dacă psalmii au fost o sursă de învățătură spirituală și de consolare pentru mulți oameni care îl căutau pe Dumnezeu, altora le-a produs neliniște și uimire. Există o dezorganizare, o tulburare, o neliniște în aceste rugăciuni antice, zicea cineva.
Însă, dintotdeauna oamenii au știut că psalmii trebuie să ai cu tine acolo, nu? Dintre primele cărți care s-au tradus și în românești au fost psaltiri. Așa, psaltiri. Și noi mai avem pe acasă Noi Testamente. Nu-i prea corect să zicem că pentru cei care sunt la început cu pocăința e bine să o ia cu un Nou Testament. Dar să avem Biblia cu totul. Dar la noile alea testamente mai sunt unele care au psalmii la final, știți? Să adăugați acolo. Pentru că oamenii au văzut dintotdeauna că culegerea asta e importantă pentru Biserica lui Dumnezeu. Totuși există o tulburare. Sper că ați fost atenți la Psalmul 106 pe care l-am citit, un psalm cu o frământare în el, un psalm cu o durere, un psalm cu suferință. Sunt psalmi, nu-i așa, în care auzim tot felul de lucruri pe care le zic psalmiștii și ești îngrozit de ceea ce le iese pe gură. Zicea cineva că să știți că psalmii, mai mult decât o rugăciune sau un cuvânt către alții, sunt niște cuvinte ale oamenilor lui Dumnezeu către Dumnezeu. Niște rugăciuni pe care omul lui Dumnezeu le face către Dumnezeu. Și să știți că viața noastră, dacă suntem sinceri, trece prin tot felul de momente când trebuie să ai și cuvinte din astea din psalm. Poate uneori te presează viața, uneori te duce pe anumite cărări foarte înghesuite. Dar e bine când le zici înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu, eu cred că are răbdare cu noi. Îl prezintă Scriptura ca un Dumnezeu îndelung răbdător. Și dacă ai de vorbit de rău pe cineva, să nu-l vorbești la un frate. Mai bine spune înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu care știe toate lucrurile, te vede prin ceea ce treci, știe situația prin care treci, te ajută și îi cerem ajutorul ca să ne ajute să refacem și relația și să trăim și frumos înaintea lui Dumnezeu. Zicea cineva că modul în care ar trebui priviți unii psalmi nu-i ca să tragi niște învățături absolute din anumite fraze, ci citind peste umărul celui care a scris. Să te uiți ce s-a rugat el înaintea lui Dumnezeu, ce relație avea el cu Dumnezeu, ce frământare avea el cu Dumnezeu. Așa că să extragem niște lucruri din textul acesta și dacă i-aș da un titlu psalmului acestuia, deși are multă suferință și necaz și durere, l-aș da într-o notă optimistă, l-aș da într-o notă luminoasă, pentru că la final, punctul culminant este că rugăciunea acestui om este ascultată. Ascultată. Așa că să-i zicem o rugăciune ascultată. O rugăciune ascultată. M-am gândit să încep cu perspectiva lui Dumnezeu sau să încep cu perspectiva omului. Și hai să începem mai degrabă cu perspectiva omului. Citim în psalmul acesta cuvintele lui David, care zice așa, versetul 2, Doamne, mă ofilesc, îmi tremură oasele, sufletul mi-e îngrozit de tot, versetul 3, versetul 6, nu mai pot gemând, versetul 6, în fiecare noapte îmi stropesc așternutul și îmi scald patul în lacrimi, versetul 7, mi s-a subt fața de întristare și îmbătrânit din pricina tuturor celor ce mă prigonesc. Ceea ce aș vrea să învățăm de aici e că eu cred că Dumnezeu ne vrea mult mai transparenți și mai goi înaintea lui Dumnezeu. Eu cred că ar fi un pas extraordinar dacă noi am reușit să facem lucrul ăsta. De la tânăr, de la adult, de la copil, să ne învățăm până la bătrân, să fii deschis înaintea lui Dumnezeu. Să-i spui tot ce ai pe suflet, tot ce ai pe inimă lui Dumnezeu, care e bun și ascultă rugăciunea. Vedeți cu ce cuvinte a venit înaintea lui Dumnezeu. Noi suntem așa cumva învățați de mediu să fim un pic actori. Avem și rugăciuni în comun, nu-i așa? Și după aceea rugăciuni
individuale și trebuie să fii un pic actor, că nu poți să o dai, să spui tu tăcii în mintea ta înaintea lui Dumnezeu și cine știe ce dureri le ai în inimă. Dar singur înaintea lui Dumnezeu, pentru că v-am zis că citim peste umărul omului care a scris, văzând ce a făcut David înaintea lui Dumnezeu, să învățăm că o rugăciune ascultată e o rugăciune în care tu te deschizi înaintea lui Dumnezeu și îi spui tot ceea ce se întâmplă în viața ta. Să nu cumva să ne amăgească cel rău, așa cu fățărnicie. Și așa avem înaintea oamenilor tot felul de duplicitarisme. Măcar înaintea lui Dumnezeu. Să fii gol și descoperit înaintea celuia care vede toate lucrurile. Înaintea celuia care vede până în adâncul inimii noastre și nimic nu poate fi ascuns de ochii lui. Știți cum e vorba? Ai grijă, îi spui la copil, să nu mă faci de minune. Dar înaintea lui Dumnezeu să știți că e voie să te faci de minune. E voie să te faci și bine ar fi să ne mai facem de minune înaintea lui Dumnezeu și să aducem rugăciunile noastre cu maximă sinceritate. Probabil aici au un caz care era disciplinat de Dumnezeu. Pentru că el spune aici, Doamne, nu mă pedepsi, nu mă mustra. Probabil era o disciplinare a lui Dumnezeu și de asta o învățătură înțeleaptă e că Dumnezeu pedepsește pe cine îl iubește. Așa ne zice Scriptura, pocăiește-te, îi zicea bisericii din Laodiceea, că Dumnezeu pedepsește pe cine iubește. Dar în parcursul acesta noi trebuie să învățăm că sunt niște etape de parcurs. În întoarcerea aceasta cu fața către Dumnezeu, noi nu trebuie să o luăm superficial. Sunt unele lucruri care se spun cu superficialitate, nu-i așa? Cumva ești tare prieten cu Dumnezeu, te împaci repede cu Dumnezeu. Dar Scripturile, tocmai vă ziceam, trebuie să le luăm de la un capăt la altul. Oamenii lui Dumnezeu, oameni sfinți, oameni care l-au căutat pe Dumnezeu, oameni care au avut rugăciuni, care au fost primite înaintea lui Dumnezeu, au adus rugăciuni și au avut o tulburare în momentul în care s-au întors la Dumnezeu. A fost o frământare acolo. Dacă tu ai călcat pe bec și te-ai dus în direcție greșită, când vii la Dumnezeu înapoi, trebuie să-ți pară rău, trebuie să simți un pic, trebuie să te cercetezi, trebuie să se întâmple ceva în viața noastră și pentru asta mă folosesc de rugăciunea lui Solomon. La inaugurarea templului, 1 Împărați, capitolul 8, citim așa, un om al lui Dumnezeu. Dacă oamenii aceștia, zice versetul 46 și 47, se vor coborî în ei înșiși. Ce înseamnă asta? Cercetare de sine. Dacă ești sub pedeapsa lui Dumnezeu, sub corecția lui Dumnezeu, sub disciplinarea lui Dumnezeu, dacă aduci rugăciuni înaintea lui Dumnezeu, trebuie prima dată să te cobori în tine însuți, să te vezi în cele mai mici colțuri ale vieții tale, să mă cercetezi până la cele mai mici detalii ale vieții noastre. Versetul 38, următorul pas. Fiecare își va cunoaște mustrarea cugetului lui. Sau 2 Cronici 6:29, textul paralel. Dacă un om, dacă tot poporul tău Israel își va cunoaște rana și durerea, nu se poate să vii la Dumnezeu oricum. Trebuie să treci prin suferința aceasta dacă ai păcătuit. Dacă te-ai depărtat de Dumnezeu, întoarcerea cu fața către Dumnezeu se face prin suferința aceasta. Fiecare își va cunoaște mustrarea cugetului, nu zicea și Apostolul Pavel. În adevăr, când întristarea este după voia lui Dumnezeu, e o întristare. Ea aduce o pocăință de care nimeni nu se căiește niciodată. Până la rezolvare, trebuie trecut prin durerea asta sufletească. De asta ar fi așa de frumos la mărturiile, la botez. Așa de rar auzim
de oameni care spun: am fost în păcat, m-a durut, a fost dificil, m-am încurcat, m-am cercetat, am ieșit, am văzut păcatul, mi l-am mărturisit. Ăla e tot secretul. Să vezi în ce stare ești și să te întorci cu fața lui Dumnezeu, care îți dă șanse să te întorci la El și să îl iei ca și Domn și Stăpân al vieții tale. Versetul 47 din 1 Împărați 8. Dacă vor zice, am păcătuit, am săvârșit nelegiuire, am făcut rău. Ce înseamnă asta? Mărturisire. Asta înseamnă că dacă ne mărturisim, ne zice Scriptura, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele. Mărturisire. Versetul 48. Dacă se vor întoarce la tine din toată inima lor și din tot sufletul lor, înseamnă să apuci pe drumul corect. Așa că cercetare de sine, te cobori în sine, treci prin suferință, mărturisești păcatul și apuci calea vieții. Așa-i tehnica prin care să ajunge înapoi la viață. Atunci, zice Solomon, ascultă-l din locul locuinței tale și iartă-l și răspunde Dumnezeu. Răspunde Dumnezeu, fiți atenți. Numai într-un loc ca acesta, zice Dumnezeu, 1 Împărați 9:3, ochii mei și inima mea vor fi acolo pe vecie. Și inima lui Dumnezeu și ochii lui Dumnezeu vor fi în dreptul tău pe vecie, dacă facem lucrul ăsta. Tentația omului totdeauna să apară altfel. Să dai bine în ochii oamenilor, să dai bine în ochii lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu, care ne cunoaște până în adâncul sufletului, vrea să ne mărturisim păcatele și să trăim o viață transformată. Să ne doară pentru păcatul nostru. Mă doare pentru păcatul meu, zicea psalmistul. Astea sunt cuvintele pe care le învățăm din Scripturi. Sigur că lui Dumnezeu îi place să vadă inima noastră rugându-se. Îi place lui Dumnezeu lucrul ăsta. Zice și aici, vedeți argumentul ăsta, că cel ce moare nu-și mai aduce aminte. Doamne, scapă-mă! Cel ce moare nu mai poți să te laude. Parcă Dumnezeu ar sta fix în lauda ta și n-ar mai putea Dumnezeu dacă... E un argument pe care îl aduc oamenii lui Dumnezeu, dar e așa... Mă mai gândesc câteodată la Moise. Moise care vine înaintea lui Dumnezeu și îi spune pentru poporul Israel: Doamne, poporul ăsta a păcătuit, te rog frumos să-l ierți, că dacă nu-l ierți, neamurile o să se uite și o să vadă: păi, ce popor, ce Dumnezeu mai aveau și oamenii ăștia, au ieșit din Egipt, s-au pierdut pe drum, vai de Dumnezeul acela. Și unii se pare că Moise l-a convins, Domnule, pe Dumnezeu cu gândirea asta inteligentă. Hai să vă citesc din Ieremia, de la capitolul 22, versetul 8. Să vedeți că are și Dumnezeu un răspuns la chestia asta. Multe neamuri vor trece pe lângă cetatea asta și vor zice unul altuia: pentru ce a făcut Domnul așa cetății celei mari? Și li se va răspunde. Are Dumnezeu un răspuns. Pentru că au părăsit legământul Domnului Dumnezeului lor, pentru că s-au închinat înaintea altor Dumnezeu și l-au slujit. De asta mă uit la oamenii lui Dumnezeu care îi aduc tot felul de argumente lui Dumnezeu și ăsta așa, cu o candoare înaintea lui Dumnezeu, cu o simplitate îi aduc înaintea lui Dumnezeu și lui Dumnezeu îi place. Dumnezeu îi place să mijlocești. Lui Dumnezeu îi place să te rogi înaintea lui Dumnezeu, să-ți verși inima înaintea lui Dumnezeu, chiar dacă argumentele nu sunt cele mai tari. Hai să ne ațintim acum, dacă ne-am tot uitat la ce trebuie să facem noi, la Dumnezeul pe care îl avem și care stă înaintea poporului Lui din totdeauna. Un Dumnezeu neschimbat, că orice dar bun și desăvârșit se coboară de la Dumnezeu, de la Părinte al Luminilor, în care nu este schimbare, nici umbră de mutare. Zice așa omul lui Dumnezeu. Versetul 2. Ai milă de mine. Versetul 4. Mântuiește-mă pentru îndurarea ta. Versetul 3. Până când vei zăbovi să te înduri de mine? Omul lui Dumnezeu, David, știe cu cine stă de vorbă în rugăciune.
Știe că atunci când vine înaintea lui Dumnezeu, nu vine înaintea unui tiran care așteaptă să te nenorocească pentru ceea ce ai făcut. Dacă Dumnezeu te pedepsește, ne pedepsește pentru binele nostru. Știe cum să apeleze la Dumnezeu. Vedeți? Ai milă de mine. Doamne, Tu ești un Dumnezeu milos. Mântuiește-mă pentru îndurarea Ta. Doamne, Tu ești un Dumnezeu îndurător. Doamne, Tu ții dragostea până în mii de neamuri de oameni. Doamne, Tu ierți fără de legea răzvrătirea și păcatul. Doamne, Tu ești bun și bogat în credincioșie. Tu ești milos. Tu ești cum noi nu putem să Te descriem. Omul lui Dumnezeu care vine cu o rugăciune care vrea să fie ascultată înaintea lui Dumnezeu, trebuie să aibă o imagine completă despre Dumnezeu. Imaginea completă este a unui Dumnezeu care este drept, neprihănit, un Dumnezeu care pedepsește fără de legea, dar un Dumnezeu care este în același timp și nu este mai puțin drept decât dragoste, nu este mai puțin milostiv decât pedepsește. El este același în toate atributele Lui. Un Dumnezeu blând, un Dumnezeu îndelung răbdător, un Dumnezeu încet la mânie, un Dumnezeu bogat în bunătate, un Dumnezeu care pedepsește, un Dumnezeu mânios, un Dumnezeu care, ne spune Scriptura, este un foc mistuitor, dar în același timp, El este un Dumnezeu al dragostei și El ne cheamă să venim înaintea lui Dumnezeu așa cum suntem, pentru că El ne primește. El ne primește. Eu știu că în fața acestor lucruri trebuie să ne acordăm viața. Sunt unii oameni care cred doar în dragostea lui Dumnezeu. Nu văd cealaltă parte, faptul că Dumnezeu e un Dumnezeu neprihănit. Sunt oameni care îl văd pe Dumnezeu numai ca un Dumnezeu drept și care nu poate să ierte fără de legea. Vă gândiți la poporul evrei, la fracțiuni din poporul evreu care nu cred că Dumnezeu a putut să vină în persoana Domnului Iisus Hristos să-și dea viața pentru umanitate. Nu văd profunzimea dragostei pe care nici Apostolul Pavel nu poate să o măsoare cu lungimea, cu lățimea, cu adâncimea, că e prea greu de înțeles. Dar cât ni se dă, trebuie să spunem că Dumnezeu e un Dumnezeu al dragostei. De aceea David, altădată când era pus în fața unei pedepse să-și o aleagă el cu mâna lui, spune: Doamne, mai bine cad în mâna Ta decât pe mâna oamenilor care o să mă nenorocească. Că Dumnezeu e un Dumnezeu drept, dar e și un Dumnezeu milostiv. Să roagă alți oameni în Scriptură prin Ieremia: Doamne, pedepsește-mă cu măsură. Pedepsește-mă cu măsură, pentru că Dumnezeu ne disciplinează în dragoste, slăvit să fie numele Lui. Acum, ceea ce e important e că vedem în psalmul acesta apelul pe care omul lui Dumnezeu îl face la har. La har. Doamne, ai milă, Doamne, îndură-te. Așa trebuie să venim și noi. Pe har. Nu, Doamne, uită-te la mine ce am făcut. Doamne, stai să vezi ce bine arată familia mea. Stai să vezi ce milostenie am făcut. Stai să vezi ce fapte cântăresc. Greu acolo, trebuie cumva să mă scot și din situația asta. Doamne, ai milă de mine. Doamne, îndură-te de mine. Asta e atitudinea pe care Dumnezeu o cere de la un copil al lui Dumnezeu. Noi nu suntem suficienți de buni, zicea Apostolul Pavel în Romani, pentru că noi credem că omul este socotit neprihănit prin credință, fără faptele legii. Nu vorbesc în niciun caz de harul ieftin, ci de harul acela care ne costă schimbarea vieții noastre, de harul care îți transformă viața și te face să o rupi cu păgânătatea și cu poftele lumești, să trăiești în veacul de acum cu dreptate înaintea lui Dumnezeu, cu sfințenie, în neprihănire, în adevăr, în curăție. Să ne ajute Dumnezeu. Noi nu suntem suficienți de buni ca să-i cerem pe merite ceva. Am și cântat mai înainte. Încet Tu ești, Doamne, la mânie, în dragoste ești bogat și ești bun. Hai să învățăm lucrurile astea. Și asta au făcut oamenii lui Dumnezeu din totdeauna, și în cele mai grele situații, și când au păcătuit,
Ei au apelat la Dumnezeu în bunătatea lui Dumnezeu, pentru că El ne ascultă în bunătatea Lui. Slăvit să-i fie numele. Acum, în ultimul rând, ce aș vrea să vă mai zic, e că mi-aș dori, și cred că ăsta nu e un lucru rău, o rugăciune ascultată trebuie să aibă, chiar dacă nu totdeauna, să știți că am căutat pe internet niște articole în direcția asta, să văd un pic cum se abordează în lumea evanghelică lucrul acesta. Și din păcate mi se pare că de la o parte a sentimentalismelor în biserică, am trecut la cealaltă parte, am sărit peste cal dincolo, într-o formă care, domnule, cumva e numai pe baza credinței. Da? Deci nu trebuie să simți tu nimica, tu trebuie să crezi că Dumnezeu te-a iertat, tu trebuie să crezi că Dumnezeu te ascultă, tu trebuie să crezi că Dumnezeu te vindecă și așa mai departe. Da? Dar eu cred că le putem îmbina după Scripturi, așa împreună. Credința asta, care e esențială, da? Și e fundamentul, sunt de acord cu chestia asta, cu sentimentele pe care le avem, cu certitudinile pe care trebuie să le trăim în inima noastră, frați și surori. N-aș vrea să fim bătuți de orice vânt de învățătură. N-aș vrea să fim bătuți de orice lucru ți se spune de nu știu cine, da? Vine nu știu care, îți spune nu știu ce lucru și dintr-o dată te gândești, băi, stai un pic, are dreptate, n-are dreptate. Frații mei, surorile mele, eu cred că Dumnezeu ne dă voie să avem certitudini despre felul în care trăim. Să știți că mă găsiți la punctul acesta, da? Am tot felul de probleme, recunosc, tocmai vă ziceam că înaintea lui Dumnezeu și înaintea fraților și a surorilor trebuie să fim transparenți. Da, nu sunt cel mai tare în nu știu ce domeniu, dar acolo unde m-ai mustrat, mă silesc înaintea lui Dumnezeu să fac ceea ce este bine. N-ai nimerit-o. Eu cred că avem nevoie, și mă uit la psalmistul acesta, că după toată rugăciunea pe care o face înaintea lui Dumnezeu, urmează versetul 8 și spune așa: depărtați-vă de la mine toți cei ce faceți răul, că Domnul a auzit glasul plângerii mele. Versetul 9. Domnul mi-ascultă cererile, Domnul îmi primește rugăciunea. Poți să spui cu curaj. Eu cred că în urma unei rugăciuni ascultate intervine și curaj. Intervine îndrăzneală. Intervine o mai mare râvnă. Da? Putem să spunem, depărtați-vă de la mine vrăjmași care tot mă acuzați de nu știu ce, Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunea și eu am încheiat capitolul ăsta. Ăsta e diavolul care te tot caută. Te tot caută să te bată la cap cu nu știu ce lucru. Dar dacă noi ne-am pus viața în ordine înaintea lui Dumnezeu, ne-am adus viața goală înaintea lui Dumnezeu, știm în fața cărui Dumnezeu ne rugăm, eu cred că trebuie să avem și siguranța că Dumnezeu ne-a ascultat. Siguranța prin care să spunem problemei, să spunem oamenilor care ne necăjesc, să spunem situațiilor prin care trecem, că Dumnezeu ne-a ascultat. Am simțit lucrul ăsta, îl trăim în viețile noastre. Nu trebuie să fim niște roboți, numai ne bazăm noi totdeauna pe o credință rece, pe o credință seacă. Îi nevoie de sentimente, îi nevoie ca să împletim lucrurile astea armonios, în curăție și în sfințenie înaintea lui Dumnezeu. Să nu cădem nici într-o direcție, nici în cealaltă. Eu știu că se cultivă mult și au fost filozofii ca stoicismul, care vrea ca să fii totdeauna pe vas, chiar când se scufundă. Da? Chiar când se scufundă, știți, diferența așa superficială între epicurieni și stoici, cumva se zice că epicurianul, în timp ce se scufundă vasul, zice: hai mai ne distrăm un pic, mai jucăm ceva, ne mai dăm o petrecere și așa o să murim. Stoicul zice:
foarte simplist, noi stăm aici pe vas până murim toți, cu mâna sus, ca la armată, și nu o să clintim și nu scrâșnim nimica. Nu-i nevoie de așa ceva, să nu ne dăm mai curajoși decât suntem. Omul acesta plânge înaintea lui Dumnezeu. E nevoie de lacrimi. Când am greșit, când am păcătuit, când am greșit altcuiva, altui frate, altei surori, e nevoie să ne cerem iertare, e nevoie ca să ne pară rău, e nevoie să trecem printr-o frământare inimii. Nu e nicio problemă. Au trecut oamenii lui Dumnezeu dintotdeauna, prin tot felul de frământări. E nevoie să știi înaintea cărui Dumnezeu stai. Un Dumnezeu extraordinar, pe care nu-l putem descrie în cuvinte. Și e nevoie, frații mei și surorile mele, să însetăm după Dumnezeu, să simțim când sufletul nostru ne spune, ca într-un pământ sec, nu-i așa? Simți că însetezi de Dumnezeu, simți când Dumnezeu te satură cu prezența Lui, simți când Dumnezeu te ajută, simți când sunt atâția oameni care spun, nu, când m-a vindecat Dumnezeu, am simțit o chestie de sus până jos, simți prin ceea ce treci când Dumnezeu îți răspunde rugăciunilor pe care le facem. Să fim încredințați în tot ceea ce facem. Zicea Pavel, Epafra se luptă pentru voi în rugăciunile sale pentru ca desăvârșiți și deplin încredințați să stăruiți în voia lui Dumnezeu. Cu siguranță, cu convingere, cu lepădare de sine, să ne aducem rugăciunile înaintea lui Dumnezeu. Mi-aș dori să vă asculte Dumnezeu rugăciunea. Mi-aș dori, oricare ar fi ea, rugăciune după voia lui Dumnezeu, să vi le asculte, să vă simțiți ascultați, să mă simt ascultat. Eu știu că uneori trece timp și simți că rugăciunea nu ți-e ascultată. Dumnezeu le știe pe toate. Dumnezeu le face în înțelepciunea Lui și noi n-avem ce să-i băgăm de vină pentru că El e atotputernic și slăvit, dar ne vom încrede în El și vom trece și prin atâtea momente în care vom simți că El ne-a ascultat. Slăvit să-i fie numele, amin.